guys, adesso să desenăm din nou, doar că scrisul, pentru că asta am desenat-o data trecută, data trecută am desenat-o pe asta și pe asta și la asta nu m-am pus filmul când am desenat-o nici asta. Trebuie să desenez pe asta. Bun, trebuie să vedeți. Ce problemă am eu cu blocul ăsta. Aici, bun, hai să începem. Ei bine, am terminat desenul, uite așa, bye guys, eu mă să termin aici pentru că am terminat. Bye! Stai să fie cam